Salutare tuturor și bine m-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Suntem aici cu update-ul alături de nouă chestie pe shop. O să ne uităm cu toții ce s-au adăugat pe shop. E o chestie foarte interesantă, este legat despre noul update. Și voiam să vă întreb cum vi se pare, cum vi se par quest-urile, cum vi se pare Brawl Pass-ul, pe unde ați ajuns pe la el. Bă, am jucat și eu și am făcut câteva quest-uri, dar unele dintre ele chiar sunt foarte frustrante. Adică unele sunt enervante câteodată. Adică vrei să câștigi și tu meciuri și efectiv nu poți să dai și tu de niște jucători bunicei să poți câștiga acele meciuri. Încet, încet îl mergem și noi spre Gale, să-l facem și pe el. Mai avem totuși câte 16 levele mai avem. Bun, o să vă arăt ce s-a adăugat în shop acum la ora 11. S-a adăugat un pin pack. Un pin pack care ne va da, presupun, mai multe pinuri. Sunt foarte curios cum o să fie, cum sunt aceste pinuri. Nu am nicio idee, nu m-am uitat la alții să văd cum sunt aceste pinuri. Deci o să fie o chestie foarte interesantă să vedeți și prima mea reacție. Skinurile urmează să se adauge în 2 zile, 22 de ore. Urmează și Morty să se adauge, Tropical Sprout vine și el încet încet în joc. Aș cumpăra și oferta asta, văd că este o mică problemă la ea. Aș cumpăra-o, de ce? Îmi trebuie bănuții ca să mă acces contul. Gemurile o să le mai folosesc pentru viitoarele chestii care mai apar în shop. Și haideți să deschidem și acest Brawl Ball foarte minunat. Bun, o să încerc eu să iau această ofertă și revenim. După aia luăm acest pin pack. Nu am reușit să iau de pe calculator, dar am luat de pe telefon. Este aceeași chestie și deschidem tot aici. 40 de gemuri, 1100 de bănuți și desigur 2 megaboxuri. Bă, mi se pare o ofertă foarte bună pentru 25 de lei, 500 de bănuți și încă 501 bănuți. Din păcate nu am avut șansă la ceva mai mult. O să cumpărăm pin pack-ul și vedem care e treaba cu el. Hai să vedem ce scrie aici. Pack contains 2 common pins and 1 rare or epic pin. For any unlocked brawler with these rare pin 85%, epic pin de 15%. Deci avem o șansă să ne pice și un epic pin. Dar sunt foarte curios unde sunt aceste pinuri când le cumperi. Haide să cumpărăm. Ok, ne-a picat pe Sprout, pe Mr. P și pe Poco. Ăsta pe Poco e oribil. Deci ăsta pe Poco arată urât. Ăsta pe Mr. P ok și ăsta pe Sprout arată cel mai bine. Dar unde sunt astea? Unde le găsim? La Brawl Pass? La Brawlers? Unde? Nu, să le echipăm sau ceva, nu știu. Ia, stai așa că trebuie să fie ceva. Dacă eu îi dau try acum, ia stai. Dacă eu îi dau try, pot să adaug emoturile pe care le am? Nu pot să adaug și pot să-mi schimb și astea și voiam să le schimb, sincer să fiu. Da, nu știu. Se pot pune doar oare încetul ăsta? Ia stai, încetul de la Battlelog, ia uite aici, inbox. Nu știu unde se pune. Am găsit, boys, am găsit. Deci, suntem noi acum într-un lobby. Da, am intrat cu probabil cineva din clan. Oh my god. Și vedeți că avem aici niște emoturi mici și pe lângă acele emoturi mai sunt toate emoturile astea. Dar întrebarea e, eu nu le-am deblocat pe toate. Pot să le folosesc? Da. Dar nu le-am deblocat. Adică presupun că le primești? Habar nu am, chiar nu am nici cea mai mică idee, dar aparent le avem aici. Unde e ăla pe Poco, pe Sprout? Uite, da. Cred că avem pentru cred că avem pentru fiecare brawler câte o daia și noi putem debloca mai multe, de exemplu. Uite, hai să dau eu web-ul așa. Deci vedeți toate pinurile pe care noi le avem în momentul de față. Eu față de voi, dacă nu ați deschis acest pin, mai am acesta cu cum îl cheamă, cu Mr. P, mai am în plus ăsta pe Poco și mai am încă unul în plus pe Sprout. Bă, nu prea merită 50 de gemuri, să fiu sincer cu voi, nu merită 50 de gemuri. Ha, mă, să-i dăm un, ready cu băiatul ăsta. Sunt curios dacă putem să le punem în joc. Nu cred, adică știți că am văzut noi în
în acel Brawl Talk că în match arătau că puteai să le pui, adică gen era o mică căsuță acolo pe care o puteai accesa. Sunt curios, ia să vedem, poate au adăugat. Nu, nu poți să le pui în match. Deci în match nu se pot pune, poate pe viitor să fie adăugate, să le punem și în match. Dar acum, oleu, doamne ce păi, să ne tai de 5 ori. Așa, până acum nu put, dar acum nu putem să le folosim, doar în chat, ceea ce degeaba, frate. De ce ți-ai da gemuri pe niște emoturi pe care nici nu prea poți să le folosești în timpul meciului? N-aș vrea să ne batem cu botul, Eduard, dar uite că Shelly vrea să se bată cu botul și o să ajutăm să se bată. Aoleu, iarăși vine să aoleu! Spam cu sănătate în comentarii, băieți, și sănătate și pentru voi, mai ales perioada asta. Aveți grijă de voi, cum ieșiți, pe unde ieșiți și așa mai departe. Cred că știți și voi poezia, dar acum chiar trebuie să avem grijă. Trebuie să avem grijă. Ia să vedem că se bată ăștia. Rip Shelly. De spam acolo în comentarii de sănătate și lăsați un like dacă și voi ați ieșit ieri. Deci cred că sunt 100% sigur, 80% din oameni cred că au ieșit ieri. 80% din români, mă refer. Românii au fost sechestrați în casă. Ia uite mă că sunt jos oamenii. Vine spre... vine spre echipa aia. Mamă ce le facem. Au luat proștii. Eu iau pe aici că mi-era frică să o iau pe sus, că era prostovanul ăla. Mamă, și are și... Mamă, ce am ratat, dar l-am omorât. Bun, bine, boys. Stai așa că mor. Nu te cred. Nu! Mor! Deci chiar nu cred că aveam ce să fac la faza asta, pentru că efectiv aveam și botul pe mine, mă împigea și zona, veneau și băieții răi. Asta e un loc 2, nu e atât de rău. Nu este atât de rău, dar de ce mi-a dat win? Că n-am câștigat. Win 10 games in 2 showdown, dar nu am câștigat vere. What the fuck? Ce scump challenge-urile astea? Bă, na, nu știu, ciudat. Am făcut și 13.000 de trofee, dacă ați observat. Am făcut și 13.000, aveam acum o săptămână 12.800, cam așa ceva de genul. Am mai farma și eu normal că sunt la 12.000 de nu știu când. Mai băgăm meciul ăsta, băieți, că sunt supărat că n-am câștigat. Totuși aveam foarte multe aveam foarte multe energie, dar din păcate toată lumea a sărit în capul meu, la modul și bossul și zona și ăia, eram și singur. N-a fost foarte frumos, dar ce să facem acum? Nu avem ce să facem, așa că am intrat într-un alt match. Aha, stai ca cârtița la cotitură. Ia că moare. No, a murit. N-ai vere ce să faci, că ești îl conții de echipa petardă. Mamă, și încă sunt 5 echipe în viață, dar nu pentru mult timp. E bine că am și star power-ul pe Bo. Și când cineva intră în capcana mea, îi dă stun. Și chestia asta e destul de utilă, la modul că chiar poți să, dacă prinzi pe cineva, de obicei e cam mort, știi, dacă stă în stun-ul respectiv. Ce faci? Aoleu, nu e bine, șerifule, nu e bine. Și nu uitați să lăsați un like, să strângem multe like-uri pentru aceste pinuri, dacă vi se pare că e o pierdere de gemuri. Lăsați un like, dacă nu, lăsați un like. Glumesc. 4 mai sunt. Dar nu se duc, nu se duce, mă, nimeni. Se duce capcară. Yes. Am omorât-o. Ia că m-a intrat în capcană. L-am omorât pe Dynamite. Mor, mă, frate, mor cu ăștia. Eu cam Morales aici. Morales? Nu, n-ai cum. Dacă vine pe mine, m-am belit-o. Trebuie să-l omor pe ăla, bun. Nu știu ce să fac, băieți, aici.
Trebuie să rămân în viață. Nu, de ce a murit Eduard? No. Ce a fost aici? A fost foarte nașpa. Chiar a fost foarte nașpa. Dacă Eduard dădea botul la o parte, chiar dacă murea, dacă dădea botul la o parte era suficient. Dar asta este. Totuși am luat locul 3. Sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să lăsați acolo nu uitați să lăsați un like acolo. Ce părere aveți de noua poză de profil? Dacă ați observat-o, avem o nouă poză de profil fresh așa, că n-am mai schimbat-o de pe aia veche, cred că o știți și voi de foarte, foarte mult timp. Dar asta zic că este fresh, nouă și chiar seamănă cu mine ăla, chiar seamănă destul de mult. Dinții nu prea-mi plac, dar este în regulă. Sper că v-a plăcut acest episod. Eu am fost Sinner și ne vedem data viitoare. Pa, pa!